veți asculta un mesaj prezentat de pastorul Iosif Anca. Dorim din nou să privim la Domnul, de altfel în orice împrejurare suntem sfătuiți să ne ațintim privirile spre El, de data aceasta urmărindu-L în dialog cu păcătoșii. Amintiți-vă că Domnul mereu a fost învinuit pentru părtășia sa cu oamenii aceștia. Cărturarii și fariseii, despre care am vorbit într-o altă părtășie, îl acuzau pe Domnul de ce stă la masă, de ce discută, de ce intră în casa vameșilor și a păcătoșilor. Ei nu știau că Domnul tocmai pentru asta venise. Iată răspunsul Domnului din Evanghelia după Luca, capitolul 5, ocazionat de masa din casa lui Levi, cel care a devenit evanghelistul, cel care a scris cartea și apostolul Matei. 5, de la 30 la 32. Fariseii și cărturarii cârteau și ziceau ucenicilor lui: pentru ce mâncați și beți împreună cu vameșii și cu păcătoși? Pentru că implicit, dacă Domnul o făcea, trebuiau să fie și ucenici. Cu asta putem deduce că ceea ce Domnul a făcut, putem să facem și noi, dar doar în condiția că este Domnul în acea acțiune și lăsăm pe El să conducă întreaga lucrare. Iisus a luat cuvântul și le-a zis: nu cei sănătoși au trebuință de doctor, ci cei bolnavi. N-am venit să chem la pocăință pe cei neprihăniți, ci pe cei păcătoși. De ce erau deranjați cărturarii și fariseii de atitudinea Domnului? Ei considerau că Domnul strică rânduielile legii. Cum să ai părtășie cu păcătoși când Dumnezeu este separat de păcat? Dar Domnul Iisus i-a făcut să înțeleagă că El n-a venit să modifice condițiile sfințeniei lui Dumnezeu, adică să accepte pe păcătoși așa cum sunt. El a venit să modifice condițiile de dobândire a sfințeniei, de păstrare acestui atribut fundamental al lui Dumnezeu. Dumnezeu este sfânt. Păcatul este în totală contradicție și opoziție cu Dumnezeu și natura sa. Și e adevărat că sfințenia nu poate să fie în părtășie cu păcatul. Lumina nu poate să aibă vreo legătură cu întunericul. Dar Domnul a venit să stea cu păcătoșii, nu să-i accepte, ci să ierte, să-i sfințească. Amintiți-vă că El le spunea de regulă să nu mai păcătuiești. Dar lor le-a fost greu să înțeleagă însăși lucrarea Fiului Dumnezeu, cum poate El să ierte. Iată o altă discuție, Marcu, capitolul 2. Citim doar versetul 7 și 10. Cum vorbește omul acesta astfel? Hulește! Cine poate să ierte păcatele decât numai Dumnezeu? Ei ziceau bine, pentru că nu înțelegeau însă cine este Iisus, se rătăceau. Versetul 10. Dar să știți că Fiul Omului are putere pe pământ să ierte păcatele. Și la asta adaug fapte 10 cu 43 ca să ne dăm seama cât de bine au înțeles apostolii. Aici este o frază din predica lui Petru din casa lui Corneliu, cuvânt valabil pentru evrei mai întâi și pentru neamuri de atunci încoace. Și asta era în conformitate cu spusele Vechiului Testament. Toți prorocii mărturisesc despre El că oricine crede în El capătă prin numele Lui iertarea păcatelor. Să dea Domnul pe parcursul lecției noastre, dacă mai sunt oameni asupra cărora planează puterea păcatului și anumite stări sau mustrări de cujet cauzate de păcat sau urmări ale lui, Domnul să dea iertare. Și totodată să învățăm de la Domnul cum să discutăm cu păcătoși, cum să-i privim, ce să le spunem. Mai întâi vreau să definim câteva principii, foarte pe scurt. Cum îi consideră Biblia pe păcătoși? Pentru că Biblia spune, toți oamenii sunt păcătoși, toți. Dar păcătoșii pot fi iertați. Și despre fericirea iertării, vreau să citim din Romani, capitolul 4, cuvânt care l-a înțeles unul din fariseii de frunte, cuvânt care a fost rostit de David atunci când l-a gustat, 4 cu 6 la 8. Tot astfel și David numește fericit pe omul acela pe care Dumnezeu fără fapte îl socotește neprihănit.
Ferice, zice el, de acela căror fără de lege sunt iertate și a căror păcate sunt acoperite. Ferice de omul care nu-i ține Domnul în seamă păcatul. Pot să înțeleagă mai bine cei care au datorie. Să-ți spună cineva peste noapte, ești efectiv iertat. Ba încă dacă mai ai alte nevoi, te ajut și îți dau cât îți trebuie și de acum. De aceea și Domnul în cuvântarea de pe munte, când și-a început lucrarea, a rostit în mod repetat, ferici, de cei săraci în duh, că cea lor este în împărăție. Ferici de cei flămânzi și însetați după neprihănire, că vor fi săturați. O fericire nouă. În Vechiul Testament era o nădejde. În Noul Testament a devenit o realitate. Fericirea așadar constă în eliberarea de robia păcatului și în moștenirea vieții veșnice. Întrebările persistente din Evanghelie sunt cum să moștenesc viața veșnică. Pentru că ei știau, plata păcatului este moartea, de la Adam funcționează această lege. Pentru asta citim din Ioan capitolul 8, cuvintele Mântuitorului de la versetul 30 la 36. Pe când vorbea Iisus astfel, mulți au crezut în El și a zis iudeilor care crezuseră în El: dacă rămâneți în cuvântul meu, sunteți în adevăr ucenicii mei. Veți cunoaște adevărul și adevărul va face slobos. Ei au răspuns: noi suntem sămânța lui Avram și n-am fost niciodată robi nimănui. Cum zici tu, veți fi slobos? Adevărat, adevărat vă spun, le-a răspuns Iisus, că oricine trăiește în păcat este rob al păcatului. Și robia asta se vede prin dependența de diferite stări vinovate în funcție de latura în care s-a scăpat fiecare sau este căzut. Câți nu-și propun să nu mai comită greșeli? Sunt oameni care beau și își dau seama că au cheltuit bani sau în alte vicii, oameni cu stări de nervozitate și-ar vrea să scape, dar sunt robi. Câți sclavi n-ar fi vrut să evadeze, să fie eliberați, câți deținuți, dar nu pot, că n-au condiții, n-au puterea să se elibereze singuri. Sunt păziți de forțe mai tari decât ei. De aceea, spunea Domnul, trebuie să vină unul mai tare să-i dezlege. Și cel puternic este Domnul Iisus Hristos. În fața Lui, duhurile scăpau prada din brațe, din mâini, ieșeau afară, cereau măcar un loc de adăpost. Domnul îi elimina din viața oamenilor. Și continuă și citesc de la 35, și robul nu rămâne pururea în casă, fiul însă rămâne pururea. Deci, dacă fiul vă va slobozi, veți fi cu adevărat slobozi. Libertatea moștenirii vieții veșnice. Și întoarcem la capitolul 6, aceeași Evanghelie, versetul 40. Voia Tatălui meu este ca oricine vede pe Fiul și crede în El să aibă viață veșnică și, chiar dacă va muri, eu îl voi învia în ziua de apoi. De fericirea asta să nu uităm niciodată. De faptul că numele noastre sunt scrise în cer în urma iertării și în loc de moarte avem viață. Dar din nefericire există și păcătoși care rămân sub păcat și în consecință sub o sândă. Toți acei care resping vremea de cercetare, timpul de pocăință, mor în păcate. Și există în Evanghelia după Luca, capitolul 13, un exemplu, chiar două, și apoi o pildă despre oamenii care ratează timpul de pocăință. În vremea aceea au venit unii și au istorisit lui Iisus ce se întâmplase unor galileeni, al căror sânge l-amestecase Pilat cu jertfele lor. Oameni veniți la slujbă, două provincii mele la nord. Degeaba. Credeți voi, le-a răspuns Iisus, că acești galileeni au fost mai păcătoși decât toți ceilalți galileeni pentru că au pățit astfel? Eu vă spun nu. Ci dacă nu vă pocăiți, toți veți pieri la fel. Deci, pierirea în păcate nu are de-a face cu mai multe păcate sau cu mai puține. Oamenii sunt păcătoși și dacă nu se pocăiesc, mor în păcate. Sau acei 18 inși peste care a căzut turnul din Siloam și au omorât, credeți că au fost mai păcătoși decât toți ceilalți oameni care locuiau în Ierusalim? Eu vă spun nu, cei dacă nu vă pocăiți, toți veți pieri la fel. Privința asta să nu spună cineva că e o nedreptate. Dacă au fost tot așa de păcătoși, de ce n-au murit deodată? Probabil pentru alții a mai mijlocit cineva. Nu a zis Domnul despre Ierusalim, ai avut o vreme. Dumnezeu tot drept rămâne. Minimum le dă la toți. Supliment în cazuri mai speciale. El a spus și pilda aceasta, în aceeași idee.
O putem lua. Un om avea un smochin sădit în via sa, a venit să caute rod la el și n-a găsit roade, vrednicii pocăință, așa cum cerea și Ioan Botezător. Atunci a zis vierului, iată că sunt treia de când vin și caut rod în smochinul acesta și nu găsesc. Taie-l, la ce să mai cuprindă și pământul degeaba? Doamne, a răspuns vierul, mai lasă-l și anul acesta, am să sap de jur împrejur și am să pui gunoi la rădăcină. Poate că de acum înainte va face roadă, dacă nu, îl vei tăia. Se putea ca vierul să nu mai intervină și l-ar fi tăiat. Intervenția a amânat sentința cu un an sau poate a amânat-o definitiv dacă a adus roadă. La fel se poate desprinde în idee și din Ioan capitolul 3, unde Domnul Iisus vorbește despre posibilitatea mântuirii tuturor păcătoșilor. Citim de la versetul 16. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viața veșnică. Deci în loc de efectul păcatului, să fie fericirea iertării, viață veșnică. Dumnezeu, în adevăr, n-a trimis pe Fiul Său în lume ca să judece lumea, ci ca lumea să fie mântuită prin El. Oricine crede în El nu este judecat, dar cine nu crede a și fost judecat, pentru că n-a crezut în numele singurului Fiu al lui Dumnezeu. Și judecata aceasta stă în faptul că odată venită lumina în lume, oamenii au iubit mai mult întunericul decât lumina, pentru că faptele lor erau rele. Căci oricine face răul urăște lumina și nu vine la lumină ca să nu-i se vădească faptele. Și mă adaug 8:24. De aceea v-am spus că veți muri în păcatele voastre, căci dacă nu credeți că eu sunt, veți muri în păcatele voastre. Realitatea aceasta este permanentă și generală. Credința în Domnul Iisus Hristos și o viață nouă, adică acea neprihănire care se capătă prin credință și care duce la credință, poate să îi salveze pe oameni. Neacceptarea îi păstrează pentru judecata care se amână, adunându-și o comoară de mânie, cum zice în Roman 2. Am reamintit învățătura Scripturii despre starea de păcat a omenirii și cele două variante de iertare, mântuire sau de rămânere sub osândă. Vreau să ne uităm la câteva cazuri particulare, discuții între Domnul și păcătoși. Mai întâi, păcătoși iertați. Evanghelia după Marcu, capitolul 2. Aici întâlnim un bolnav iertat și vindecat. Citim de la versetul 4. Fiindcă nu puteau să ajungă până la el, din pricina norodului au desfăcut acoperișul casei unde era Iisus și după ce l-au spart, au pogorât acolo patul în care zăcea slăbănocul. Când le-a văzut Iisus credința, a zis slăbănocului, fiule, păcatele îți sunt iertate. Ce-o fi înțeles ce a trăit omul acela în respectivele momente? Să știți că în fața lui Dumnezeu îți vezi toată starea de păcat. Te simți vinovat. Probabil se simțea apăsat. Deja înainte de a apărea vindecarea, peste el a venit fericirea. Păcatele sunt iertate. Ferici de acela. Poate știa Scriptura. Ar fi fost normal să o știe. Era evreu. Și continui de la versetul 11, etapa a doua. Ție, îți poruncesc, a zis el slăbănogului, scoală-te, ridică spatul și du-te acasă. Aici avem o fericire întreagă. Să te simți liber, să te simți sănătos, să poți merge acasă, pe picioarele tale. Și îndată slăbănogul s-a sculat și a ridicat patul și a ieșit afară în fața tuturor. Așa că toți au rămas uimiți și slăveau pe Dumnezeu. Să rugăm pe Domnul, care nu obosește iertând, să ierte mai departe. Și să rugăm pe Domnul, care are putere să mai facă și vindecări. Ca să fie o lucrare întreagă, complet. Aceeași idee rezidă și din Ioan capitolul 5. Un alt bolnav vindecat. Cunoașteți situația slăbănogului de 38 de ani, care nici măcar n-avea pe cineva să-l propulseze în bazinul acela miraculos. Domnul a vindecat fără procedura respectivă. Și acum citim de la versetul 14. După aceea Iisus l-a găsit în templu. Ce bine că sănătos a venit la biserică. Mi-amintesc de un caz real. O soră era oarbă. S-a rugat Domnului și Domnul a vindecat-o. Și după ce a vindecat-o, s-a apucat săraca să facă ordine în casă, în pot, peste tot. Toată ziua a muncit, nu s-a mai rugat. Ea care se ruga multă vreme. La scurt timp a orbit din nou și Dumnezeu i-a vorbit.
te-aș fi putut lăsa așa, dar nu mai te preocupai cu lucrarea sfântă. Dar iată că acesta a fost găsit la templu. Să citim și sesizarea Domnului. Iată că te-ai făcut sănătos. De acum să nu mai păcătuiești, ca să nu ți se întâmple ceva mai rău. Deci, în unele situații, chiar după vindecare, boala poate să revină ca urmare a unor stări de păcat. Și vă citesc și regula din Iacov, capitolul 5, la care avem acces și este bine să uzăm de ea. Versetele 14 la 16. Este vreunul printre voi bolnav să cheme pe prezbiterii bisericii și să se roage pentru el, după ce îl vor unge cu un de lemn în numele Domnului. Rugăciunea făcută cu credință, ca și cum am citit în Marcu 2, Domnul a văzut credință, îl va însănătoșa și dacă a făcut păcate, îi vor fi iertate. Deci se pot dobândi ambele haruri, vindecarea și sănătatea. Mărturisiți-vă unii altora păcatele și rugați-vă unii pentru alții ca să fiți vindecați. Deci nu doar procedura ungerii cu un de lemn aduce vindecare și rugăciune. Mare putere are rugăciunea fierbinte a celui neprihănit. Nu știu dacă vreodată v-ați gândit de ce nu se vindecă mai mulți la rugăciunile prezbiterilor. Dar vă rog să vă gândiți de ce nu se vindecă mai mulți și la rugăciunile noastre ale tuturor. Pentru că puterea noastră de credință în vremea asta este așa cum este, cam la toți. Sau este direct proporțională cu cât de mult ne rugăm, câtă sfințenie este? Rugăciunea fierbinte, sunt două aspecte aici. A celui neprihănit, că Dumnezeu pe aceștia ascultă, vorba orbului din Ioan 9. Dar să fie și fierbinte, că poate fi neprihănit, dar nu pune inimă. Se roagă puțin și, ca și cum ai avea bani mulți în buzunar, cineva își cere, îi dai ceva. Dar dacă te doare pentru el, pui inimă, îi dai cât are nevoie și ai rezolvat problema. Să trecem la un alt caz, Luca, capitolul 7. O femeie disprețuită pentru păcatele ei, dar care a beneficiat de iertare și pace prin credință. Femeie care a iubit mult. Să știți, atunci când suntem vinovați și oamenii știu, ne disconsideră. Chiar dacă sunt și ei vinovați. Chiar dacă au și ei păcatele lor, ne judecă. Și te privesc cu dispreț. O femeie păcătoasă. Ăsta a avut un accident imoral în viața lui. A furat. Și de astea sunt ca o pată care îți afectează imaginea publică. Și te doare de două ori. Să citim de la versetul 37. Domnul era în casa unui fariseu și iată că o femeie păcătoasă din cetate a aflat că el era la masă acolo. A dus un vas de alabastru cu mir mirositor și stătea înapoi lângă picioarele lui Iisus și plângea. Apoi a început să-i stropească picioarele cu lacrimile ei și să le șteargă cu părul capului ei. Le săruta mult și le ungea cu mir. Fariseul s-a deranjat, a zis că este o femeie păcătoasă, l-a condamnat pe Domnul că o admite. Domnul a spus următoarea pildă, de la 41. Un cămătar avea doi datornici, unul era dator cu 500 de lei, iar celălalt cu 50. Fiindcă n-aveau cu ce plăti, ierta pe amândoi. Spune-m, dar care din ei îl va iubi mai mult? Simon a răspuns, socotesc că acela căruia a iertat mai mult, Iisus i-a zis, drept ai judecat. Și acum începe dialogul cu femeia. Apoi s-a întors spre femeie și a zis lui Simon, vezi tu pe femeia aceasta? Și Domnul se uita la ea și schimba privirea între ea și Simon. Am intrat în casa ta și nu mi-ai dat apă pentru spălat picioarele, dar ea mi-a stropit picioarele cu lacrimile ei și mi le-a șters cu părul capului ei. Tu nu mi-ai dat sărutare, dar ea, de când am intrat, n-a încetat să-mi sărute picioarele. Capul nu mi l-ai uns cu un de lemn, dar ea mi-a uns picioarele cu mir. Observați, dar ea, dar tu? Și eu întreb, dar noi, când am greșit, am procedat așa? Sau i-am văzut pe alții mai răi ca noi? Și am zis, ăștia sunt păcătoși. Asta e ispita. În loc să-ți plângi, să ne plângem, așa cum zice în plângerea Ieremia 3, să nu ne mai judecăm unii pe alții, fiecare să se plângă mai bine pentru păcatul lui, dar să plâng, cum zice în Iacob 4, simțiți-vă ticăloșia și plângeți,
tânguiți-vă. Deci o durere cu zbatere, să-ți pară rău. De aceea îți spun, păcatele ei care sunt multe, sunt iertate. Căci a iubit mult, dar cui se iartă puțin, iubește puțin. Cu asta nu sunt motivați să nu se plângă de păcate și să nu iubească cei care cred că n-au fost așa răi. Că ei sunt crescuți în biserică și n-au făcut mari păcate. Am spus la început, toți sunt păcătoși. Ești în închisoare. Și la Dumnezeu închisoarea pentru păcat nu e ca și în lumea aceasta. Te ține vreo 200 de ani și apoi tot te iartă. E moarte veșnică. Apoi a zis femeii, cuvinte adesate direct ei, iertate sunt păcatele. Vă rog să observați că la fiecare din aceste cazuri, Domnul le-a spus expresia asta, iertate sunt păcatele. E foarte important să știi dacă ești iertat sau nu ești iertat. Și nu lăsați pe diavolul nici să vă creeze premizele unei iertări ușoare, Doamne, fiți milă de noi, iartă-ne, a unei mărturisiri superficiale, frate, am păcătuit și eu. Dar nu-l lăsați nici după ce ați fost iertat să vă terorizeze, spunându-vă, nu ești iertat. Dacă ne-am prăbușit înaintea lui Dumnezeu, spune în 1 Ioan, capitolul 1, de la versetul 7 la 10, ca o verificare, dacă suntem sau nu iertați. Pagina 1199. Dar dacă umblăm în lumină, după cum El însuși este în lumină, avem părtășie unii cu alții. Și sângele lui Iisus Hristos, Fiul lui, ne curățește de orice păcat. Dacă zicem că nu avem păcat, ne înșelăm singuri. Și adevărul nu este în noi. Dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept. Adică Dumnezeu nu este niciodată absent de la birou. Să mei ai nevoie de un serviciu și nu e acolo. Dumnezeu este credincios, este punctual, e acolo întotdeauna. Te ascultă și drept. Adică nu te iartă doar așa că, hai să fie, că iartă și pe alții. Există temei legal să te ierte. E drept. Și au osândit păcatul în Domnul Hristos și tu poți fi liber. Îți trece situația pe nota lui de plată care e plătită de fapt. Ca să ne ierte păcatele și nu numai, să ne curățească de orice nelegiuire. Pentru că în mod normal un om iertat de Dumnezeu trebuie să primească noi puteri pentru a nu mai păcătui. Domnul nu este ca un învățător care trece pe lângă un elev și îi spune, n-ar făcut bine litera asta. Îți dau nota 4. Vă rog, nu-mi dați nota 4. Bine, nu-ți dau. Și mai departe, tu tot nu știi face. Și îți dă mâine 4. Îți ia mânuța și te învață să o faci corect. Ca mâine să nu-ți dea 4. Te iartă și te curățește cugetul. Deci așa este normal, așa trebuie să se întâmple. Noi respectăm procedura și Dumnezeu o respectă din partea Lui. Revin la Luca 7. Au urmat noi comentarii. Cum? Iartă păcatele? Dar Iisus a zis femei, credința ta te-a mântuit. Și am vrut să punctez aceasta, să nu creadă cineva că lacrimile cuiva sau faptele lui, că a cheltuit mult cu mirul respectiv, asta a iertat. Credință în jertfa divină. Du-te în pace. Deci, în urma iertării, trebuie să rămână pace. Și Domnul dă pace, de aceea nu mai lăsați pe diavolul s-o tulbure. Domnul dă pace ca să nu se înspăimânte inima și să nu fii răvășit. Mai punctăm aici ceva. Din pilda spusă de Domnul am putea situa fariseul în condiția celui cu datoria de 50 de lei. A fost și el iertat. Oare în cazul lui fariseul s-a bucurat și el de iertare? Nu știu că nu scrie. Putea. Putea măcar finalul să-l facă frumos și dacă nu i-a dat sărutare Domnului când a intrat în casă, măcar să-i o dea la ieșire. Să trecem la un alt caz, Luca 15. Un fiu nevrednic, dar reinvestit. Și în mod special cei care veniți din lume.
vă veți regăsi în vreunul din aceste situații. Poate o soră venită pe la jumătate de viață s-a regăsit sau se va regăsi în exemplu care l-am dat sau în altele cu femei păcătoase. Poate un tânăr care a umblat prin lumea asta sau un bărbat se identifică mai ușor cu fiul risipitor. Să-l urmărim. Citesc de la versetul 18. Mă voi scula, mă voi duce la tatăl meu și îi voi zice: Tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta. Și nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău, fă-mă ca pe unul din argații tăi. Și s-a sculat și a plecat la tatăl său. Când era încă departe, tatăl său l-a văzut și s-a făcut milă de el, a alergat, a căzut pe grumazul lui și l-a sărutat mult. Fiul i-a zis: Tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta, nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Dar tatăl a zis robilor: să-i aduceți repede haina cea mai bună și îmbrăcați-l cu ea, puneți-i un inel în dege și încălțăminte în picioare, aduceți vițelul și îl îngrășați și tăiați-l, să mâncăm și să ne veselim, căci acest fiu al meu era mort și a înviat, era pierdut și a fost găsit. Iată că se poate să fie primit un tânăr care se murdărește în lumea aceasta. Nu cu pretenții, nu fără să-și recunoască starea, nu să se mai întoarcă înapoi, ca un câine sau ca o scroafă la ceea ce făcuse înainte, ci să rămână în haine bune, demn de o nouă încredere, o nouă șansă. Nu putem noi să dezbatem toate aspectele legate de întoarcerea oamenilor care sunt în situația aceasta, dar oricum, ideea generală este că e vorba de un păcătos, în mod special din categoria celor tineri, care pot fi recuperați. Aici nu sunt date detalii cât de greu a scăpat el de viciile acelea, ce stări de durere, de lipsă, de boală pot să vină peste cineva ca să-l întoarcă înapoi. Dar cred că în mare știm toți astfel de situații, când diferite necazuri reușesc, sau Dumnezeu mai exact prin ele, să-i recupereze pe cei pierduți. Un alt exemplu, Luca 18. Vameșul ce a obținut neprihănirea. Eu aș vrea să considerăm în situația lui pe fiecare dintre noi, care este credincios, dar într-o zi face o gafă. Aici nu se spune că vameșul acesta ani de zile a trăit în păcat, dar se poate întâmpla să resteze cineva o ceartă în familie, o înșelăciune, o altă stare de păcat. Ce vei face? Este indicat să vii la biserică la prima posibilitate și să te smerești înaintea lui Dumnezeu. Ca ceea ce s-a întâmplat în săptămâna ce s-a scurs să se rezolve duminică. Și să te întorci acasă neprihănit și de luni să o apuci la drum neprihănit. Vameșul s-a departe și nu îndrăznea nici ochii să-și ridice spre cer. Și se bătea în piept și zicea: Dumnezeule, ai milă de mine, păcătosul. Eu vă spun că mai degrabă omul acesta s-a pogorât acasă socotit neprihănit decât celălalt, căci oricine se înalță va fi zmerit și oricine se zmerește va fi înălțat. Dar și fariseul poate să fie tot omul acela care își revizuiește viața în urma săptămânii ce s-a scurs. Că așa a zis el: eu în săptămâna ce a trecut, parafrazez eu puțin, am postit de două ori, una pentru biserică și una pentru familie, să zicem. Și eu nu sunt ca ăsta, pe care săptămâna asta eu l-am văzut. Treceam cu mașina pe acolo când a făcut scandal. Și poate uiți că în altă zi tu ai greșit în săptămâna ce s-a scurs. El a păcătuit ceea ce tu știi, dar tot tu știi, fariseule, că și tu ai greșit. Și când vii la biserică, aduți în revizie ultima perioadă din viață. Doamne, ajută-ne! În al cincilea caz, Luca 19. Un fiu al lui Avram, bogat ca Avram, dar păcătos. Însă și el iertat și mântuit în final. Cunoașteți cazul Zacheu, versetul 4, a alergat înainte, s-a suit într-un dut ca să-l vadă pe Iisus. Domnul și-a ridicat ochii în sus și a zis: Zachee, dă-te jos de grabă, căci astăzi trebuie să rămân în casa ta. Zacheu s-a dat jos în grabă și l-a primit cu bucurie. Când au văzut lucrul acesta, toți scârteau și ziceau: a intrat să găzduiască la un om păcătos. Vedeți ce? Reacție permanentă era dacă Domnul intra în discuții cu păcătoși. Dar Zacheu s-a dus înaintea Domnului și a zis: iată, Doamne, jumătate din avuția mea o dau săracilor. Și dacă am năpăstuit pe cineva cu ceva, îi dau înapoi împătrit. Iisus i-a zis: astăzi a intrat mântuirea în casa aceasta, că și el este fiul lui Avram.
pentru că Fiul omului a venit să caute și să mântuiască ce era pierdut. Vedeți, atunci era o vreme de pocăință. Se pocăiau și unul și altul în fiecare zi. Acum parcă se pocăiesc mai puțin. Ar fi indicat chiar din cei care au fost botezați cândva. Se vedem recuperați, din cei care nu mai vin la biserică. Cineva nu prea venea la biserică. Și ne-am hotărât să-i trimitem un ultim apel, că dacă în 40 de zile nu se reglementează situația, o radiem. Am avut o reținere. Am mânat de vreo două ori până la urmă l-am trimis. Și omul a venit și m-a rugat, spunându-ne, mai lăsați-mă, vă rog, mai încerc, voi face ceva. Evident că ne-am bucurat. Acum să vedem rezultatele pe parcurs. Este important să ne apropiem de oameni în asemenea momente. E important să nu le rateze nici ei, dar este important să nu le ratăm nici noi. Și vă rog să rețineți, nu se rezolvă numai cu o simplă vorbă. La oamenii aceștia trebuie mers acasă. Poate au fost mai multe de rezolvat, poate a fost nevoie să se lege de Domnul. Eu știu că în unele împrejurări oamenilor le este rușine să spună ce au făcut. Se prăbușesc. Pe alții diavolul îi îndepartă cu diferite gânduri. Nu te vor primi, nu mai ești iertat, cu ce pot să te ajute. Să interceptăm acești oameni și să intre mântuirea în casele lor. Poate se va găsi într-o zi un bogat, un patron sau un vameș, care își cere să te duci acasă, să faci ceva pentru el. Nu neapărat numai pentru slujitori, pentru un frate sau poate una din rudenile tale. Nu îl tăia de pe listă ca fariseii. Nu poate fi mântuit, e rău. Dumnezeu din pietri poate să facă fiul lui Avram. Domnul s-o facă. În al șaselea caz, Ioan capitolul 4. O femeie frământată de păcate imorale, dar interesant, și de idei religioase. A avusese o succesiune de bărbați. Dar era în temă și cu închinarea de pe muntele Samarie, și cu închinarea de la Ierusalim, știa și de Mesia. Citez de la versetul 16. Du-te, a zis Iisus, de cheamă pe bărbatul tău și vino aici. Femeia a răspuns, n-am bărbat. Și Iisus a zis, bine ai zis că n-ai bărbat. Pentru că cinci bărbați ai avut și acela pe care l-ai acum nu ți este bărbat. Aici ai spus adevărul. Doamne, a zis femeia, văd că ești proroc. Iată ce stricată era. Cinci bărbați. Și Domnul a recâștigat-o. V-am spus, știa de pocăință. Că mulți care au trăit ani de zile în păcat, au știut de pocăință. Poate s-a mai și dus la închinare. Poate n-a fost vinovată ea pentru toate divorțurile acelea. I-au dat bărbații cartea de despărțire, cum era legea atunci. Iată ce a mai zis ea, versetul 25. Știu care se vine Mesia, căruia se zice Hristos. Când va veni, are să ne spună toate lucrurile. Iisus i-a zis, eu cel care vorbesc cu tine sunt acela. Dacă oamenii aceștia vor avea un moment în care își vor da seama că stau înaintea lui Dumnezeu, că trebuie să schimbe viața, să iau o hotărâre puternică, că Dumnezeu le va da putere să se alinieze pe calea cea dreaptă, ferice de ei. Versetul 28 și 29. Atunci femeia și-a lăsat găleată, s-a dus în cetate și a zis oamenilor, veniți de vedeți un om care mi-a spus tot ce am făcut. Nu cumva este acesta Hristosul? Nici nu era definitivată în înțelegerea ei. Dar după ce Domnul a dat-o pe față, a fost în stare să spună și la alții, veniți să vedeți și să auziți că mi-a spus tot ce am făcut. Deci nu se poate ca cineva să aibă un gând puternic de pocăință și să vrea să schimbe și în același timp să nu accepte să își golească starea lui dacă nu este descoperit. De bucuria că este iertat. Și un ultim caz, Ioan 8, o altă femeie imorală, scăpată de o sândă. Versetul 5, iată cum suna problema în Vechiul Testament. Moise în lege ne-a poruncit să ucidem cu pietre pe astfel de femei. Tu, dar ce zici? Versetul 10, Iisus rămas singur cu femeia care stătea în mijloc. S-a ridicat și când n-a mai văzut pe nimeni decât pe femeie, Iisus i-a zis, femeie, unde sunt părâșii tăi? Nimeni nu te-a osândit? Nimeni, Doamne. Am scăpat ca prin minune de osânda legii. Și Iisus i-a zis, nici eu nu te osândesc. Du-te și să nu mai păcătuiești. Rețineți, Dumnezeu iartă cu pasiunea iertării. Noi uneori iertăm fără inimă, fără milă. Ca și cum ți-ar veni cineva cu o datorie și tot te târgui și spui, ai mă că ți-o tai acum, că m-am și săturat de tine, văd că nu pot plăti, hai să fie. Dumnezeu nu este așa. Dumnezeu zice, am tot umblat cu fișa ta în față, am tot deschis la documentul ăsta, că am vrut să anulez, dar aveam nevoie de tine să te văd aici, să te văd că ai înțeles ce fac și că vrei să deschidem un nou document, o nouă pagină. Puteau fi iertați și ceilalți, dar s-au dus.
n-au rămas să-și rezolve problema. Niciodată să nu plecați dinaintea Domnului când sunteți mustrați pentru ceva, fără să vă rezolvați problema. Nimeni să nu spună, asta nu e așa grav. Mărturisește urgent Domnului, dacă e nevoie și fraților, dacă trebuie să se roage pentru tine și nu poți să scapi singur. Nimeni să nu plece de la biserică sau să nu viețuiască cu vreo vinovăție în gând. Mai am clevetit eu, dar la urmă urmă era drept ce am spus. Da, trebuia să spui? Era de dorit să spui? Sau am spus doar așa sub impuls firesc? V-am dat așadar 7 exemple de oameni iertați. Să vă amintesc și 2 de păcătoși neiertați. Primul, Iuda, un demon între apostoli, unul care fura, trăda și toate astea le făcea pentru bani. Că de regulă, cei care nu se lasă de păcate au o motivație acolo. Am fost întrebat în județul Buzău, admitem ca un bărbat să stea cu o femeie fără să fie căsătorit legitim? Am spus, nu se poate. La care ziceau, da, dar pierde niște bani, niște drepturi. Fie că vrei să câștigi, fie că nu vrei să pierzi când e vorba de păcat, e rău. Domnul știa, citesc mai întâi din Ioan 6. Ca să știe toți că păcatele lor cele ascunse sunt așa de bine cunoscute de Dumnezeu. 6:64. Dar sunt unii din voi care nu cred, căci Iisus știa de la început cine era cei ce nu cred și cine era cel ce avea să-l vândă. 70-71, nu v-am ales eu pe voi cei 12 și totuși unul din voi este un demon? Vorbea despre Iuda. Și acum întoarceți, vă rog, neapărat la Ioan 12:13, unde vom observa niște atitudini greșite de care să ne ferim toată viața. Versetul 4. Unul din ucenicii săi, Iuda Iscarioteanul, fiul lui Simon, care avea să-l vândă, a zis, de ce nu s-a vândut acest mir cu 300 de lei și să se fi dat săracilor? Să nu folosiți vorbe cu vicleșug, în spatele cărora să vă ascundeți acțiunile vinovate. E o mai mare vinovăție, ca și cum ar fi tăcut și numai s-ar fi gândit, am ratat, de aici nu pică nimic. Zicea lucrul acesta și știa prețul. Probabil și făcuse socoteala care e comisionul. Nu pentru că purta grijă de sărași, ci pentru că era un hoț și ca unul care ținea punga, lua el ce se punea în ea. Dar Iisus i-a zis, lasă-o în pace. Și nu l-a descoperit. Și i-a fost îngăduit să umble mai departe cu bani. Cum întoarceți la capitolul 13, versetul 10. Iisus i-a zis, cine s-a scăldat n-a trebuit să spele decât picioarele ca să fie curat de tot. Și voi sunteți curați, dar nu toți. 18. Nu vorbesc despre voi toți. Cunosc pe aceia pe care i-am ales, dar trebuie să se împlinească Scriptura, care zice, cel ce mănâncă pâine cu mine a ridicat călcâiul împotriva mea. Trebuia să se împlinească că a fost profețit, nu că Dumnezeu l-a pus și l-a predestinat la rău. 21. După ce a spus aceste cuvinte, Iisus a tulburat în Duhul lui, a mărturisit și a zis, adevărat, adevărat, vă spun că unul din voi mă va vinde. Iuda tăcea chitic. Domnul i-a zis, unul nu-i curat, ridică călcâiul împotriva mea, are intenții vinovate față de mine. Și când a văzut că nimic nu zice, s-a indignat și a zis, adevărat, adevărat, vă spun că e aici. Și așa ar fi de neplăcut să îți simt vinovăția, să fii întrebat și să zici, nu, fraților, eu n-am făcut nimic. Și scrie în proverbe că femeia prea curvă se șterge la gură și zice, n-am mâncat nimic. Și mincinoșii știu să minte dinainte de a ști să vorbească. Sunt stricați din pântecile mamei lor. E o chestiune ereditară la unii. Și Domnul le-a spus, i-a zis și lui Iuda, versetul 27. Cum a fost dată bucățica, a intrat satana Iuda. Iisus i-a zis, ce ai să faci, fă repede. Și în Matei 26:24-25, scrie că Iuda a întrebat, eu sunt învățătorul. Și Domnul Iisus, da, tu ești. Și în loc să se recunoască, s-a dus mai departe în pornirea lui vinovat. Oamenii aceștia nu pot fi iertați. Nu că n-ar vrea Dumnezeu să ierte. Adică te-a îngăduit Dumnezeu atâta vreme, nu te-a dat pe față, acum așa subtil, ca să-ți dai seama, te descoperă. Până la urmă îți pune în față. Și tot o faci. Ce să-ți fac? În alt caz de păcătos neiertat este tâlharul batjocoritor. Am ales doar aceste două situații ca să se știe că asta e regula generală. Cine păcătuiește cu voia și cine hulește nu poate fi iertat. Aceste două stări care de fapt sunt una, dar pot fi privite și sub fațe de diferite. În Luca 23, de la versetul 39, sunt prezentate cuvintele celor doi tâlhari, dar cuvinte ale unuia și al celuilalt în dreptul lui. Unul din tâlhari răstigniți îl bat jocorea. Deci nu era doar interrogativ să zică cine ești sau ce s-a întâmplat, nu. Bat jocorea și zicea, nu ești tu Hristosul? Mântuiește pe tine însuși și mântuiește-ne și pe noi. Dar celălalt l-a înfruntat și a zis, nu te temi tu de Dumnezeu, tu care ești sub aceeași osândă? Pentru noi este drept că își primim răsplata cuvenită pentru fără de legile noastre, dar omul acesta n-a făcut niciun rău. Dar asta n-a schimbat nimic în atitudinea acestui tâlhar bat jocoritor. Cei care rămân așa și după sesizări nu mai pot fi recuperați. Voi încheia
cu două idei care, cred eu, reflectă în sinteză ceea ce am discutat prima. Starea de păcat este generală. Nimeni n-are istorie fără păcat. Și despre asta citim în Roman capitolul 3. Și știu că asta nu e o noutate pentru dumneavoastră. Dar e un aspect pe care uneori îl uităm și îi tratăm pe oameni ca farisei. Și noi ne socotim sfinți. Ca și când am fi fost dintotdeauna și pe ei socotim oameni de lume. Răi și vinovați. Ca și cum așa sunt și așa vor muri. Uitând că și noi am fost ca ei și că ar fi de dorit să facem ceva să ajungă și ei ca noi, dacă suntem cum trebuie. 3 cu 9. Ce urmează atunci? Suntem noi mai buni decât ei? Nici de cum, fiindcă am dovedit că toți, fie iudei, fie greci, sunt sub păcat. După cum este scris, nu este niciun om neprihănit, niciunul măcar. Nu este niciunul care să aibă pricepere, nu este niciunul care să caute cu tot din adinsul pe Dumnezeu. Deci chiar dacă l-ar fi slujit cineva pe Dumnezeu din copilărie, nu l-a căutat cu tot din adinsul, tot a avut greșeli. Toți s-au bătut și au ajuns niște netrebnici. Nu este niciunul care să facă binele, niciunul măcar, nici cei care, așa cum zice Pavel în Roman 7, își propun să facă binele, dar nu au reușit să-l facă. Toți au înregistrat diverse forme de păcat. Stare de păcat cu efect moartea înainte de pocăință și chiar stări de păcat după pocăință prin diverse greșeli. Și dacă, făcând o comparație, îi considerăm pe unii analfabeți că nu știu scrie, să nu uităm că și noi cei care știm scrie, cum se zice la școală, mai mâncăm câte o literă și mai uităm câte o virgulă și alte semne. Și noi care am învățat să ne purtăm frumos, mai facem câte o zminteală și nu începem cu liniuță de dialog să lăsăm loc așa pentru o meditație sfântă și cu aliniat să discutăm cu Dumnezeu, să începem frumos. Toți au păcătuit și orice om trebuie să se privească pe sine și pe alții din condiția asta. A doua idee, problema păcatului și a iertării este personală, pentru că presupune căință, de la a recunoaște până a te lupta să nu mai păcătuiești, presupune silință, credință în Hristos și în jertfa sa, rămânerea în ascultare de El. De aceea nu te poate mântui nimeni, nu poate rezolva altul problema ta, nici noi, acelor ce au murit, nici cei ce sunt oameni deosebiți pentru noi, pentru că în pocăință și în problema păcatului trebuie să faci tu ceva. Eu trebuie să fac ceva. Ceilalți mă pot ajuta, dar în mine nu pot să lucreze, în perimetrul meu nu intră nimeni, eu nu mă pot opera. De aceea am dat cazuri particulare și am insistat pe ideea aceasta. Fiecare păcătos trebuie să discute el cu Domnul problema mântuirii lui. Și pentru că am citit din Roman, voi citi tot de aici, din capitolul 8. Pentru că din capitolul 8, în dezbaterea doctrinară, Pavel trece pe o nouă treaptă. Dacă în capitolul 7 zice, legea lui Dumnezeu e bună, eu sunt păcătos, vândut rob păcatului. Iată că acum ne suie și pe noi, pe înălțimea cerută de Domnul și scria. Acum, dar nu mai este nicio osândire. Păcatul nu are nicio urmare, nicio acuzare pentru cei ce sunt în Hristos Iisus, care nu mai trăiesc după îndemnurile firii pământești, ci după îndemnurile Duhului. În adevăr, legea Duhului de viață în Hristos Iisus m-a izbăvit de legea păcatului și a morții. Și mă întreba recent cineva, cum se împacă unele citate din Pavel în care el parcă vrea să rezilieze întreg contractul legii, să abroge toate hotărârile ei, cu altele în care Pavel spune legea este sfântă și noi trebuie să ținem cont de ea, că este voia și caracterul lui Dumnezeu. Se împacă aceste două afirmații în sensul că vinovăția care o arunca legea asupra noastră datorită păcatului este rezolvată și în continuare, trăind frumos, legea nu mai are treabă cu noi. Așa că noi am și rezolvat problema cu legea și nici legea nu mai are treabă cu noi. Că pentru cine trăiește frumos, niciodată nu o să-l cheme în instanță să-i spună ce scrie lege. Pentru el e ca și cum n-ar fi lege. Sunt oameni în viață care n-au ajuns în tribunal. Și noi nici nu vom ajunge la judecată. Asta nu înseamnă că n-are Dumnezeu lege și judecată. Dar nu e nevoie să ajungem acolo. Versul 3. Căci lucru cu neputință legii, adică nu enunțul legii, nu-i voie, ne-a făcut pe noi să nu mai facem. Întrucât firea pământească o făcea fără putere. Ea îmi spunea și eu puteam să-i spun din capăt. Tu cer și eu n-am de unde să-ți dau. Tu îmi spui că-s dator și eu de unde să plătesc. Dumnezeu a osândit păcatul firea pământească, nu a noastră, trimețând din pricina păcatului pe însuși Fiul Său într-o fire asemănătoare cu a păcatului. Și El a devenit fire păcătoasă ca a noastră în momentul morții sale. Pentru ca porunca legii să fie împlinită în noi care mai trăim nu după îndemnurile firii pământești, ci după îndemnurile Duhului. Doamne ajută-ne!
În adevăr, cei ce trăiesc după îndemnurile firii pământești, umblă după lucrurile firii pământești. Pe când ceilalți, adică noi, cei ce trăiesc după îndemnurile Duhului, umblă după lucrurile Duhului, adică când se întâlnește cineva cu Domnul Iisus și Duhul Sfânt e acolo. De aceea și trebuie să vină repede, după aceea și să ia stăpânire ființa noastră, să devină templu, ca să rămână lucrurile sfinte și în ordine. Nu te întâlnești cu Domnul și El merge pe drumul Lui și tu te duci la ale tale și... Oh, și sunt iertat, m-am întâlnit cu Domnul într-o zi și iarăși chitanța că tu ai fost iertat. Și de atunci ai mai acumulat un teanc de datorii. Îți lasă Duhul mai departe să te conducă. Chiar dacă lecția părea a fi pentru cei din afară, de păcat, de iertare, stă țin de temelie a pocăinței și a faptelor moarte. Da, dar se pare că în viața unora încă tot se mai regăsesc stări de păcat. Și trebuie să reînvețe procedura ca toate acestea să fie anulate și să trăim frumos și sfânt. Doamne, ajută-ne! Și mai adaug doar versetul 9. Voi însă nu mai sunteți pământești și duhovnicești dacă Duhul lui Dumnezeu locuiește în adevăr în voi. Dacă n-are cineva Duhul lui Hristos, nu este al lui. Și aici a avea Duhul noi înseamnă a trăi încât să nu mai intrăm sub incidența legii. Să nu mai găsească legea vinovăție în noi, nici să nu mai putem fi judecați. Omul duhovnicesc poate să judece totul, el nu poate fi judecat, n-are pentru ce. Iată de ce cei care se întâlneau cu Domnul mergeau după El. Iată de ce noi care ne-am întâlnit cu Domnul trebuie să mergem după Domnul. Să ne lăsăm călăuziți de Domnul ca să nu mai păcătuim. Să ne regăsească în templu și să ne spună fii atent. Săptămâna asta bagă de seamă. Și când ne întâlnim la următoarea slujbă, să te apropii cu teamă. Doamne, am fost să-mi rezolv problemele vieții. Să nu spui așa ca și Gehazi, când te întreabă, pe unde ai fost? A, robul tău n-a fost nicăieri, pe aici numai. Mi-am rezolvat niște probleme. Și pe deasupra să mai fi și un fariseu să spui, da, am și postit de dor stămâna asta. Cred că sunt în regulă, Doamne. Probabil ai nevoie de mine. Dumnezeu are nevoie de noi că vrea să ne mântuiască din iubire. De aceea să fim sfinți și fără prihană. Că la aceasta suntem chemați. Și adaug în încheiere ceea ce spune Pavel în 2 Tesaloniceni 2:13. Noi însă, frați prea iubiți de Domnul și surori prea iubite, trebuie să mulțumim totdeauna lui Dumnezeu pentru voi, căci de la început Dumnezeu v-a ales pentru mântuire, în sfințirea Duhului și credința adevărului. Domnul să ne sfințească pe deplin. Amin. Ați ascultat un mesaj prezentat de pastorul Iosif Anca.